care toată lumea și bine v-am găsit la un nou tutorial. Astăzi am să vă arăt cum să încărcați un video pe YouTube să fie mai lung de 15 minute și să îi puneți taguri, o descriere, miniaturi personalizate și tot felul. Mai întâi trebuie să vă duceți, pentru a face asta trebuie să vă duceți la profilul vostru de aici, dați click, mergeți la studio de creație. Și o să vă ducă pe tablou de bord, iar apoi voi mergeți la canal. Aici va trebui să fiți verificat. Aveți un cont verificat. Dacă nu o să fie verificat, o să vă apară aici un buton verifică contul sau ceva de genul. Apăsați, vă puneți numărul de telefon, apoi o să vă trimită un cod pe numărul acela de telefon. Puneți codul și o să fiți verificat. Și după ce sunteți verificat, o să deblocați toate funcțiile din YouTube, mai ar fi videoclipuri mai lungi, miniaturi personalizate și toate astea unde scrie activat. Mai poți să activezi și celelalte, dar o puteți face oricând după ce sunteți verificat și dacă nu luați copyright, adică ceva care încalcă drepturile de autor. Bun. Pentru a uploada un video, vă duceți pe YouTube. Și e aici un buton încarcă. Aici va trebui să trageți videoul sau să apăsați pur și simplu. Puteți să-l puneți direct public de listat privat. Eu o să-l pun privat pentru că nu vreau să-l postez videoul pe care o să-l pun. Aici în videoul ăsta. Și aici va trebui să punem titlul. După cum puteți vedea aici, ne arată din câte De fapt, mie mi-arată din câte litere e un titlu maxim 100 de litere, este de la extensia TubeBuddy. Aici sunt, astea sunt de la YouTube. Din 5.000 de litere maxim să fie o descriere, iar 5.000 de litere să fie tagurile. Bun, o să punem titlul test tutorial. Aici o descriere, o să vă arăt și cum să puneți asta într-un video mai în alt video, cum să vă puneți direct astea fără să le mai scrieți voi. Vi se pună automat. Aici, hai să scriem YouTube tutorial test. Bun. Trebuie să vă spun de acum că YouTube-ul ia din titlu undeva la primele 5 cuvinte și le recomandă, deci va trebui să fiți cât mai să aibă legătură cu videoul, altfel n-o să vă n-o să aveți multe vizionări la clipuri, la descriere la fel, vă ia numai primele 5.000 de litere și din nou să fiți cât mai originali, să aibă legătură cu videoul, iar la taguri, bineînțeles, la fel, trebuie să aibă legătură cu videoul. Uite, hai să scriem gaming, încă este un video cu Minecraft, muzică, nu o să aibă legătură, scriem test, YouTube, tutorial. Scriem astea, numai gaming de aici o să aibă legătură și YouTube, încă postăm pe YouTube practic. O să mai avem aici miniatură personalizată. Apăsăm și ne ducem unde avem miniatura personalizată. Hai să zicem, n-am niciuna pe aici. De aici ar trebui să am. Hai să punem asta. O să așteptăm să se încarce. Dacă o vrea să facă. Ok, nu vrea să se încarce. Hai să punem pe asta. Uite, acum se încarcă. Bun, aici putem să-l punem la un playlist. Orice playlist, pur și simplu bifăm asta și gata, apăs la playlist. Eu l-am pe, uite, hai să punem pe public, de aici putem să-l distribuim videoul, o să-l las pe privat. La traduceri, vă puneți limba videoului, iar apoi puneți în ce limbă să-l traduceți și va trebui să-l traduceți manual, nu vi se traduce automat. Va trebui să traduceți titlul și descrierea. Aici, de sub video, îți arată starea încărcării, dacă a fost finalizată, linkul de la YouTube, de la video, pardon, și despre calitatea video și audio.
La setări avansate avem ce categorie pentru gaming, jocuri video, la comentarii, licență, limba videoului și multe altele. Vă puneți limba, licența YouTube standard. Aici nu prea vă interesează și nici pe aici nu prea vă interesează, pentru că o să fie la fel așa. Și sunteți gata să postați videoul după cum spuneam, o să vă apară aici, dacă l-aveți pe public, o să vă apară publică, dar bineînțeles că v-am spus încă o dată că eu nu vreau să-l public. Dăm pe gata, iar videoul nostru se va posta pe YouTube după ce se salvează modificările. Adresa așteptăm puțin și cam asta a fost tutorialul. Hai odată. O să mai fac tutorial așa despre YouTube, pentru că mai am să vă spun de o zi să nu mai scrieți astea și să vi le pună automat și mai ales sunt câteva chestii. Sper că v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare și sper să se vedeți videoul ăsta și bye bye!